echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor și astăzi vorbim despre cum să supraviețuiești narcisicului. E bine, mi s-a tot spus, sau mai bine zis, am tot fost întrebată. Cum să fac să mă vindec? Cum să fac să rezist? Majoritatea oamenilor au tendința să provoace. Știu, răspunsul va fi nu provoc, pur și simplu îl confrunt, că știu cine este. Și am spus-o într-o ediție anterioară că nu este o idee bună și am spus și de ce. Acum o să explic de ce am spus că tendința principală este provocarea. Să confruntăm nu înseamnă să ne certăm. Să confruntăm nu înseamnă să provocăm, ci să confruntăm înseamnă să punem adevărul pe masă. Eu știu niște lucruri, tu știi niște lucruri, tu afirmi ceva ce nu este adevărat sau tu spui despre mine ceva ce tu știi că nu e adevărat sau crezi că este adevărat, dar eu știu că nu este. Și atunci, confruntare înseamnă să dau cărțile pe față. Dar, ca să nu ajung la o situație neplăcută sau la o ceartă, Doamne ferește, un scandal sau ceva mai grav de atât, ca de exemplu violență fizică sau demisii, concedieri și așa mai departe, ca să nu ajung acolo, este important ca această parte de confruntare să fie foarte bine asimilată și asociată contextului. Am spus, ok, nu-i trântim verde în față narcisicului, știu că ești narcisic și tu faci și tu treci și las că știu eu, că m-am uitat la podcast. Chiar dacă aveți dreptate, pentru că fragilitatea persoanelor cu tulburări de personalitate este foarte mare. Și când spun fragilitate, nu mă refer la sensibilitate, că s-ar putea să sufere, să le doară, să se chinuie, nu la asta mă refer, ci mă refer la fragilitatea care face diferența dintre-un mediu sigur și un mediu periculos. Toate tulburările de personalitate implică toleranță scăzută la frustrare și la nedreptate. Toate tulburările de personalitate se învârt în jurul sentimentului de nedreptate. De ce? Pentru că perspectiva unică de care am vorbit în mai multe ediții presupune că există o incapacitate ca și ceilalți să fie la fel ca mine. Adică și ceilalți să fie deranjați de ceva la mine și ceilalți să aibă nevoie de ceva, poate o nevoie mai importantă decât a mea sau o nevoie mai acută, mai rapidă sau au nevoie de ceva de la mine pe care eu trebuie să-l ofer. În absența egoului, adică narcisicul este foarte validat să fie dorit, să fie necesar, dar nu este validat și mulțumit că este necesar pentru că el ajută pe altcineva. Este validat și este foarte mulțumit de faptul că el este într-o postură de superioritate, că celălalt depinde de el. După cum spuneam și în alte ediții, este o inversare a normalității, a percepției totodată. De asemenea, toate tulburările de personalitate au această inversare a percepției. Veți vedea că atunci când există dificultăți în comunicare, întotdeauna când spuneți ceva și este interpretată greșit, este interpretată amenințător, nedrept, incorect, practic este distorsionat tot ceea ce ați spus sau ați făcut, întotdeauna avem o tulburare de personalitate. În tulburările de personalitate sunt afectate emoțiile, cum spuneam, lipsa de empatie,
Ca atare, avem și distorsiuni cognitive, mai mari sau mai mici. Ideile de grandoare ale narcisicului sunt distorsiuni cognitive. Rigiditatea ideilor și perspectiva unică a compulsivului sunt tulburări de gândire. Codependentul care nu poate trăi fără dramă este o distorsiune a gândirii. Histrionicul care face teatru și toată lumea trebuie să fie cu ochii pe el, este distorsiunea gândirii, nu există fără admirație. Ca atare, toată perspectiva asta distorsionată întotdeauna va percepe confruntarea ca o amenințare, adică și cu frumosul și cu drăguțul, dacă îi spuneți, și încercați să-l faceți să înțeleagă cu 20 de ore de explicații, cu 5 luni de umblat pe coș de ouă, de luat cu frumosul, de mângâiat pupat, dar știi că stai să vezi că mai e un pic și mai trebuie și nu știu ce. Orice tactică atingeți, în momentul în care aduceți adevărul, realitatea în discuție, va exista o explozie. Poate să fie o explozie violentă sau poate să fie o explozie de respingere, repulsie. Poate să fie cu umilire, denigrare, jignire, poate să se manifeste în mai multe feluri, în mod variabil, în funcție de momentul în care ați deschis discuția, de tipul de tulburare de personalitate. Ca atare, confruntarea ridică riscuri și de asta am spus că este necesar să fie extrem de bine gândită înainte și extrem de bine adaptată la context. Persoane cu tulburări diferite vor reacționa diferit și trebuie să știm asta ca să avem în vedere. Pe de altă parte, în toată dinamica de relații, indiferent de tipul relației, că vorbim de relații de muncă, de relații de parteneriat, inclusiv relația copil-părinte, când avem această persoană care ori s-a născut așa, ori s-a dezvoltat așa în cursul vieții sale, disarmonic, neechilibrat, cu o tulburare. Trebuie să pornim de la această premiză, nu cu milă, ci în ideea în care trebuie să știm foarte bine ce vrem să punctăm și unde vrem să ajungem. Pentru că întotdeauna va fi percepută ca amenințătoare și nedreaptă. Părintele va spune, ești nerecunoscător. Partenerul de cuplu va spune, m-ai trădat, ți-ai bătut joc de mine, m-ai luat de prost. La muncă se va spune, dar cine te crezi tu să-mi faci mie din astea, ia că te pedepsesc eu pe tine. Diverse motive, indiferent de statutul pe care îl are. Ca atare, fiecare dintre ei va avea o reacție care nu va fi ușor uitată. Pentru că, așa cum spuneam și în edițiile anterioare, confruntarea cu realitatea pentru ei este o mare problemă, o foarte mare problemă. Și ca atare, supraviețuirea în astfel de relații pe termen lung presupune anumite principii și valori. Nu să fac o listă, pentru că, sinceră să fiu, pe mine mă deranjează acele articole și descrieri care vin cu liniuță de la capăt, 5 pași către succes și nu știu ce. Pentru că nu se aplică tuturor, nu sunt valabile în toate situațiile și mai mult decât atât pot implica un pericol real într-o situație care teoretic n-ar trebui să aducă un pericol. Ca atare, voi aduce niște principii, niște idei de bază de care trebuie să țineți cont ca să puteți să vă faceți viața mai ușoară pe cât posibil, pentru că în momentul în care trebuie să fiți foarte conștienți că în momentul în care vă autonomizați, adică în relația toxică nu aveți dreptul să existați, sunteți doar producători de servicii și de resurse,
fie că sunt financiare, fie că este sex sau hrană sau copii sau menaj, orice. Întotdeauna, ca să procesul acesta de autonomizare în care dumneavoastră vă manifestați faptul că gândiți autonom, că aveți principii, valori separate de a persoanei toxice, că simțiți diferit, că vă doriți lucruri diferite, că aveți așteptări, poate la reciprocitate sau poate de evoluție, că aveți dorințe. Toate lucrurile acestea vor deranja, pentru că ei pierd controlul. Și ca atare este extrem de important, pe lângă faptul că în momentul în care începeți să existați, deja deveniți un pericol. Și devenind un pericol, dinamica întreagă de relație se va schimba. Autonomia dumneavoastră va fi respinsă, adică va fi respins dreptul la autonomie. Și ca atare toată relația va fi pusă sub persecuție și amenințare pentru redobândirea controlului asupra dumneavoastră. Tocmai de aceea prefer să vin cu niște principii și valori care vă pot ajuta să supraviețuiți în această relație toxică. Dar mai mult decât atât, vă pot ajuta și în toată viața dumneavoastră. Sunt practic un ghid pentru viața sănătoasă. Prima dată și mai mult decât orice, indiferent de tipurile de relații, este să vă păstrați adevărul. Știu, este o exprimare un pic ciudată, pentru că adevărul este adevăr. Nu-l inventăm nici eu, nici dumneavoastră, nici nimeni. Însă, în relația toxică, niciodată adevărul nu este scos la lumină, nu este recunoscut, nu este validat. Poate doar dacă există niște constrângeri, o dinamică de șantaj, să existe posibilitatea unor false acceptări, ignorări scurte, rapide, care se uită repede. Ca atare, primul principiu este păstrează-ți adevărul în sensul în care, indiferent dacă faci o confruntare sau nu faci o confruntare, trebuie să știi care este adevărul. Indiferent dacă nu te lupți ca celălalt să-ți recunoască adevărul doar pentru că știi că nu o să o facă niciodată, tu trebuie să continui să știi adevărul și trebuie să rămâi în adevăr. Este un principiu de bază care te ajută per total să nu pici în capcana manipulării, să nu intri în vârtejul narcisicului care deformează realitatea și perturbă orice noimă a logicii și a pertinenței. Și dacă faci greșeala să crezi, te-ai pierdut acolo și ajungi să te învârți în cerc. Întotdeauna, ca să poți să-ți păstrezi sănătatea mentală și să poți să-ți păstrezi integritatea personalității, să nu te pierzi în relația asta, ca să recuperarea să existe și să fie posibilă, trebuie să-ți păstrezi adevărul. Trebuie să știi care este adevărul și să te ții de el. Adevărul, pentru că este un concept filozofic și intens pus în dileme de către multe persoane, mai ales că se consideră că nimeni nu deține adevărul, este acel fapt care se probează. Acel fapt care se probează. Dacă cineva dă cu pumnul în masă, ăla este un adevăr, nu este o perspectivă și nu este o interpretare. Deci, avem fapte care se probează, interpretate obiectiv. Când ajungem la interpretarea subiectivă, punem
cauze, motive, efecte și așa mai departe. Acolo putem să avem interpretări subiective, însă faptele probate în realitate, ele sunt adevăr obiectiv. Dacă există coerență sau incoerență în discurs și în acțiuni, adică dacă ceea ce spune, de exemplu, te iubesc, nu se probează în realitate în fapte, pentru că în realitate face rău, persecută, nu știu, închide în beci, violență fizică și așa mai departe, ele nu coroborează, ca atare adevărul este că nu iubește. Da? Nu avem un fapt care să se probeze în realitate. Acesta este primul principiu care este valabil în toate situațiile și în toate relațiile. De asemenea, asta ține de exact ce spuneam mai devreme, de a nu fi prinși în acel vârtej al cuvintelor. Nu simte, ca atare spune. Îți spune ce trebuie să crezi. Uneori îți arată, adică îți arată interesul pe care ți-l acordă prin a-ți face favoruri. Te lasă să crezi sau te face să simți. Te face să simți, nu simți, te face să simți prin cuvinte și fapte că totul este foarte frumos. Mai așa de frumos că pare ireal. Ca atare, dacă pare prea frumos să fie adevărat, este o garanție că este fals. Știu, o să spuneți nedrept. Avem dreptul și la lucruri frumoase, da? Avem dreptul și la lucruri frumoase. Atâta timp cât le creăm. Dacă pică din cer, din nimic, o situație ideală, ea nu este reală. Ea este un vis pus în realitate, dar nu este realitatea mea. Nu știu dacă am fost foarte clar aici, sper că da. Un alt principiu este nu găsi scuze. Avem tendință și am văzut tendința asta la foarte mulți oameni. Mă iubește, dar nu știe să o arate. Te iubește sau nu te iubește? Pentru că adevărul este că atunci când te iubește, prima dată o simți și după aia o vezi. Adică nu există mă iubește, dar nu știe să o arate. Este exact contradicția despre care vorbeam mai devreme. Ce mi se spune și ce cred versus ce se întâmplă. Nu există om care să simtă și să nu arate. Pentru că, dincolo de comportamentele în sine, și aici avem în vedere comportamentul verbal, comportamentul acțional și comportamentul non-verbal. Un om care iubește se vede din felul în care îmi privește, din felul în care atinge. Nu trebuie să facă lucruri extraordinare, nu trebuie să oprească circulația în piața aviatorilor, să pună în genunchi și să urle te iubesc, da? Ci pur și simplu se simte din felul în care îți acordă atenție, timp, grijă, preocupare, din felul în care te privește, din felul în care atinge. Ca atare, este absolut nejustificată sau total contradictorie expresia mă iubește, dar nu mi-o arată. Nu se potrivește. Este o distorsiune cognitivă menită să înșele așteptări, idei, principii, valori, să înșele realitatea, să creeze o altă imagine asupra realității. Să-ți păstrezi adevărul înseamnă să rămâi în realitate. O altă tendință și un alt principiu care va ajuta foarte mult este pune limite și spune nu. Râd, pentru că sunt foarte mulți oameni care spun eu nu știu să spun nu, eu nu pot să spun nu. Ok, dacă nu poți să spui nu, imaginează-ți. Vine cineva și te întreabă, poți să te calc cu mașina? Spui da sau spui nu? Pentru că asta va face. Te va călca cu mașina. Și
va face mult mai multe decât atât. Pot să te bat? Spui nu sau spui da? Pentru că te va bătea. Și atâta timp cât nu spui nu, înseamnă că ești de acord. Tulburările de personalitate au o specificitate foarte clară. Sunt extrem de limitative pe concepte. Principiul lor este, dacă nu spui nu, înseamnă că ești de acord. Ca atare, pentru că neavând empatie, nu pot să citească în comportamentul non-verbal sau dacă tremuri de frică o să-ți spună de ce tremuri, ești proastă, scuzați-mi expresia, dacă tremuri de frig o să zic că este vina ta că nu ți-ai luat o haină pe deasupra. Ca atare, dacă nu spui nu vreau să stau în pantaloni scurți în zăpadă, ei înțeleg că tu vrei să faci lucrul ăsta. Ca atare, și nu numai, este responsabilitatea ta 100% să spui nu la ce nu vrei. Nu supără decât persoana toxică. Un nu supără decât pe o persoană cu tulburare de personalitate, care este delirantă și nu acceptă altă viziune decât a sa. Persoana sănătoasă, echilibrată, dezvoltată, armonios, își dorește să spui nu, pentru că la ceea ce spui nu va ține cont și nu va mai face, dar știe clar. Are o imagine de ansamblu clară a ceea ce îți place și ceea ce nu îți place, care îi oferă repere să-ți ofere ce-ți place. Să spui nu este o nevoie esențială. Nu este ca să rănească pe ceilalți. Rănește numai psihopatologia, căruia nu-i place nu. Pe o persoană sănătoasă, o persoană care te iubește în mod real, este o șansă. O șansă la ceva mai bun. De asemenea, la fel sunt și limitele. Persoanele care au tulburare de personalitate, care au tulburări mentale și distorsiuni cognitive, nu acceptă limitele. Păi cum să-mi pui tu mie limite? Păi nu sunt eu totul tău? Nu sunt eu singurul care decide, nu sunt eu singurul care am idei și care am nevoi și care am dorințe și care am așteptări. Cum să-mi spui tu că n-am voie să te lovesc? Cum adică? N-am voie să fac orice. Cine ești tu să-mi spui mie nu? Cine ești tu să nu mă lași să te lovesc? Cine ești tu să nu mă lași să fac ceva? Ca atare, să pui limite este totodată o metodă de a descoperi, ca să spun așa, personalitățile disarmonice și mai mult decât atât este o protecție a ta. Este până unde permiți ca cineva să intre în intimitatea ta. Dacă nu pui limite, oricine, când mergi pe stradă, oricine poate veni să pună mâna pe tine, oricine poate să te pipăie, să te dezbrace, dacă așa îi vine în minte să facă și tu nu pui limită, se poate întâmpla. Tu trebuie să pui limita. Cât de mult primești, cât de mult accepti și ce nu accepti. Integritatea, demnitatea. De ce sunt oameni care sunt valorizați prin faptul că sunt integri și sunt demni? Pentru că au limite. Nu-ți permiți să-mi vorbești urât. Nu-ți permiți să te comporți așa cu mine. Este limita mea. Nu permit la nimeni să mă lovească. Este o protecție, este o dovadă că știu cine sunt și știu ce vreau. Este o nevoie la fel ca a spune nu. Și intră la capitolul iubire de sine. Iubirea de sine este foarte volatilă. A fost, prezentată în foarte multe feluri și niciunul ca lumea și niciunul clar. Dar iubirea de sine înseamnă să mă vreau așa cum sunt. Așa cum dacă mi-e foame mă duc și îmi cumpăr ceva de mâncare, la fel și dacă mă abuzează cineva, trebuie să pun stop.
să mă îngrijesc de mine, de nevoile mele, să mă oblig să-mi păstrez sănătatea mentală, să îmi fac o determinare din a avea relații sănătoase și de a avea o viață echilibrată, ține de iubirea de sine. Și nu e un moft, nu este egoism, este nevoie, este necesitate, pentru că altfel înnebunim, ne destructurăm, ajungem personalități dezarmonice, ajungem să fim, nu știu, poate infractori. Dacă nu ne dorim asta, suntem obligați să fim responsabili cu noi și responsabili cu grija pe care ne-o acordăm. Grija și atenția totodată. Iar astea sunt dovezi de iubire de sine. Pe lângă grijă, atenție și protecție, trebuie să ne placă de noi. Adică să acceptăm să fim și toleranți noi cu noi. Să acceptăm și că uneori greșim. Că nu suntem perfecți. Că avem nevoie de ajutor. Că avem nevoie și de alții. Că avem nevoie și să dăm, să împărtășim. Toate astea înseamnă iubire de sine. Și iubirea de sine nu este o iluzie și nici un delir. Și iubirea de sine nu este împotriva celorlalți, ci dimpotrivă. Atunci când ne iubim pe noi, suntem mult mai dispuși și mai disponibili pentru ceilalți. Dar nu pentru psihopatologie. Când mă iubesc pe mine cu adevărat, în adevăratul sens al cuvântului, nu în egoism și tot felul de basme și fantasme. Știu clar să fac diferența când cineva mă minte și încearcă să mă manipuleze și să mă păcălească și să mă abuzeze și spun, pas, pe mine mă sare. Nu. Apropo de limite și de nu. De asemenea, un alt principiu de viață este avem dreptul la o șansă. Hai două, că nimeni nu e perfect și lumea mai greșește, dar depinde de tipul de greșeală. Pentru că dacă trec, nu știu, să zic 8 ani de relație, lucrurile nu se schimbă, ci dimpotrivă se înrăutățesc. Toate promisiunile făcute la început nu s-au ținut. Nu mai dăm încă o șansă, pentru că încă o șansă te duce în același punct. La fel sau mai rău, diferența este că doar mai târziu. În rest nu se îmbunătățește nimic. Mai dă-mi o șansă că n-am știut cum să mă comport cu tine și de-aia m-ai părăsit. Păi, sunt atât de multe de spus. N-am știut cum să mă comport cu tine. Păi de ce n-ai știut? Și dacă n-ai știut atunci, de ce o să știi acum? Și ai avut ani de zile la dispoziție să tot încerci ca să afli. Și de ce acum, după ce ți-am spus că nu mai vreau? Acum ți-ai dat seama că mă iubești. A trebuit să te dau pe ușa afară ca să-ți dai seama că mă iubești? În situații de genul ăsta, șansele sunt excluse. Repet, să ajungi în același punct, poate mai repede, poate mai rău decât la început, dar cu siguranță mult prea târziu. Pentru că este timp pierdut, energie, speranțe și propria șansă la viață și la echilibru și la iubire și la fericire totodată. Dar mai mult decât orice, la sănătate. Sănătatea minții, a corpului și a sufletului. Ele sunt împreună. În acest sens, pentru că sunt foarte multe situații pe care nu știu dacă vreodată o să poată cineva să le cuprindă chiar pe toate, esențial este să ai încredere în intuiție. Numește-o cum vrei. Acel sentiment care vine în capul pieptului, acel nod din gât, acea idee care nu-ți dă pace, acea agitație de simți că e ceva în regulă sau ceva nu e cum trebuie.
întotdeauna ai încredere în ea și urmează. Întotdeauna. Pentru că ea îți va spune tot ceea ce nu gândești. Intuiția este rezultatul stimulilor care au venit din exterior și care n-au reușit să pătrundă în conștient pentru că au fost considerați nesemnificativi, însă au produs deja un efect la nivelul emoțiilor de a apărut starea de disconfort, neliniște, nemulțumire. Păi dacă lucrurile sunt bune, niciodată nu o să am nemulțumire. Mulți oameni îmi spun, nu mă simt bine și nu știu de ce, că le am pe toate. Ok, întoarce-te la intuiție. Nu te simți bine. Înseamnă că ceva e în neregulă. Da, teoretic am tot ce-mi trebuie. Dar noi nu trăim în teorie. Noi trăim în practică. Iar emoțiile sunt contactul nostru, al corpului nostru, cu realitatea noastră în care trăim. Pentru că un om trăiește ceva, alt om trăiește altceva, nu au aceeași dinamică și este normal să nu se simtă la fel. Dar atunci când eu simt, în contextul vieții mele, simt că e în neregulă ceva, întotdeauna este. Și ca atare, trebuie luată în serios. Trebuie să fie șansa pe care vă dați dumneavoastră propriei persoane. Singurele șanse pe care trebuie să ne le dăm sunt nouă. Ceilalți, nu pentru că sunt perfecți sau știu ce să facă, dar întotdeauna ceilalți, dacă vor să facă și pot să facă, le învață din mers. Nu e nevoie de o șansă nouă. Ca atare, dându-ți ție șansa să vezi, să trăiești, să te dezvolți, să fii echilibrat, fericit și sănătos. Totodată dai șansa ca oameni ca tine să vină în jurul tău. Dacă tu ești echilibrat și îți oferi șansa de a fi echilibrat, sau măcar îți oferi șansa de a fi sănătos, cu limite, să te protejezi și să îți construiești viața așa cum îți dorești, oferi totodată șansa și altor oameni ca tine să vină. Oameni buni care te vor ajuta, te vor sprijini, care vor fi suportul tău atunci când vrei să te desprinzi de negativitate. Oameni buni care o să te ajute să te protejezi, care o să te învețe să te protejezi. Nu să te protejeze, ci tu să te protejezi. Dacă așteptăm să ne protejeze altcineva, intrăm în victimizare și atunci schimbăm raportul de roluri. Noi, intrând în victimizare, dăm totodată celuilalt oportunitatea să fie dominator. Protector înseamnă dominator. Până la agresiune și abuz mai este doar un pas. Așa că țineți oameni buni lângă tine. Țineți oameni față de care și lângă care te simți valorizat și important. Nu în extaz, ci că ai dreptul să fii așa cum ești. Odată ce știi cine ești, îți găsești și sensul. Pentru că mai important decât toate este sensul. Ne pierdem în relații toxice atunci când nu ne știm sensul. Încotro mergem, pentru ce mergem, către ce mergem. Suntem în relații toxice atunci când trăim în fantezie, în basme și povești, în cuvinte care doar ne-au fost aduse la cunoștință, dar care nu s-au probat în realitate. Sensul meu este cine sunt eu și unde vreau să ajung. Desigur, adecvat la realitate. Nu pot să spun că o să ajung pe lună mergând pe jos, pentru că ar însemna să fantasmez sever. Ca atare, îmi pun scopuri și obiective care țin de mine și care pe mine mă fac să fiu un om mulțumit și împlinit cu mine. Mai aduc și alți oameni pe lângă mine, dar drumul este clar. Și sensul meu și scopul meu mi le stabilesc doar eu așa cum le simt. Dar trebuie să am un sens și un scop. Că atunci când
tulburările de personalitate încerc să înhațe, să învârtă cu seducție, să ofere perspective și vieți miraculoase în altă parte decât există și ne pun și ne cer în mod explicit să ne schimbăm pe noi pentru mulțumirea lor și să ne schimbăm pe noi ca să existăm în preajma lor și să ne schimbăm pe noi ca să facem parte din viața lor, să ne aducem aminte în permanență care este drumul nostru și sensul nostru. Pentru că, cum spuneam la început, păstrează-ți adevărul și găsește-ți sensul și urmează-l, ține-te de el. Sunt singurele lucruri care ne ajută să rămânem sănătoși. Aici prima dată și apoi aici și împreună ele două în corp. Sănătate. Nu pot să am o minte bolnavă și un corp sănătos. Nu pot să am emoții sănătoase și o minte bolnavă. Trebuie să fie sănătoase cu toate. Și mintea, și sufletul, și ca atare, și corpul. Iar pentru asta am nevoie de constanță, coerență și echilibru. Echilibru înseamnă sănătate. Tulburarea nu este nimic din toate astea. Și nu va fi vreodată. Iar ca să poți să supraviețuiești, ai nevoie de toate pe care le-am spus astăzi. Și ai nevoie întotdeauna să te alegi pe tine. Pentru că singurul lucru pe care îl ai în viața asta, care nu te va trăda niciodată, ești tu. Și asta merită tot efortul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.